Luceafărul de Mihai Eminescu. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți ia pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privia în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâni, astfel dorința-i gata, el iar privind de săptămâni, îi cate dragă fata. Cum ea pe coate răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se împle. Și cât de viu s-a prinde el în orice care sară, spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas în urma ei, alunecă în odaie, se sâng cu recile scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă luminiș, pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină: O, dulcea nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Coborind jos luceafără blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața în lumineasă. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde a fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag, pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod, cu păr de aur moale, un vânăt dulce se încheie nod pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin, să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colom palate de mărcean te duce viacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos cum m-am vis, un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis, nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine, luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și de or de al valurilor domn de inimă o apucă. Coborind jos luceafărul plâng, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața în lumineasă. Cum el din cer o auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer, rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a caosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele de păr, coroana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru dulci se desfășor marmoreele brațe, el vine trist și gânditor și palid e la față. Dar ochii mari și minunați lucesc adânc himeric, ca două patimi fără saț și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu,
ca să te ascult și acum. Și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău bălai, sanin cu luni de stele, pe-a mele cerul să răsai, mai mândră decât ele. O, ești frumos cum nu m-am vis, un demon se arată, dar pe calea cea deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au, nu înțelegi tu oare, cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi ceri chiar nemurirea mea, în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege. Cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă deslege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile. S-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce împle cupele cu vin, meselinor la masă, un pas ce poartă pas cu pas, împărătesii rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăznesc cu ochii. Cu obrăjei ca doi bujori, de rumeni bate-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră ars-o focul, ei, Cătălin, acu-i-acu ca să-ți încerci norocul. Și întreagă-t o cuprinselin într-un ungher de grabă. Da, ce vei măr, Cătălin? Ia tu-ți dezvezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri. Dă-mi pace, fugi departe. O, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprins cu brațul. Și ochii tăi nemișcători, sub ochii mei rămâie, de te înalți de subțiori, te înalți din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. El asculta pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă. Și zise încet, încă de mic te cunoșteam pe tine, și cu ralii și de nimic te-a potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genelele plec că-și mi se umple plânsul când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea se mi-alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămânea departe. De aceea zilele îmi sunt pustica niște stepe, dar nopțile de un farmec sfânt ce nu mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e, hai și-o fugi în lume, doar ni s-o pierde urmele și nu ne-o ști de nume. Căci amândoi vom fi cumiți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creșteau în cera lui aripe și căi de mii de ani treceau într-o atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele,
părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din acaosului văi, jur împrejur de sine, vedea, ca în ziua cea din tâi, cum izvorau lumine. Cum izvorând îl înconjor, ca niște mări de-a notul, el zboară, gând purtat de dor, până piere totul totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar, din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e, o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă desleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dăm o altă soarte, căci Tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Reiam al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dăm în schimb o oră de iubire. Din caos, Doamne, m-a părut și m-aș întoarce în caos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genuni răsai cu întreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul vecinicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-ar prinde iarăși soare. Părând pe veci a răsări, din urmă moartea-l paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi, oriunde ai apune, cere-mi cuvântul meu din tâi să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie, ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catar lângă catarg, oștiri spre a străbate, pământul lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se întoarse și, ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este sara în asfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă. Și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândritei ședeau doi tineri singuri. O, lasă-mi capul meu pe sân, iubito să se culce, sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci, gândirile străbate-mi, revasă liniște de veci, pe noaptea mea de patimi. Și deasupra mea rămâi, durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea de-ntâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în alor față, abia un braț pe gât i-a pus și i-a aprins în brațe. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștetele a doi copii cu plete lungi pălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafărul blând, alunecând pe-o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul luminează. El tremură ca alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut în mări din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă-i fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu,
în lumea mea mă simt nemuritor și rece.